Știm cu toți senzația pregnantă de foame, dar te-ai gândit vreodată ce fel de foame simți cu adevărat și ce înseamnă asta? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip mi-am propus să-ți vorbesc despre foamea din plictiseală. La final vei afla ce trebuie să faci ca să lupți cu ea. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Adevărata foame se dezvoltă treptat și orice tip de mâncare pe care o găsești îți va satisface nevoia de hrană. Odată ce ai mâncat suficient, te oprești. De obicei nu este însoțită de sentimente de rușine și vinovăție, deoarece îi oferi corpului tău energia de care are nevoie, chiar dacă alimentele pe care le-ai consumat nu au fost chiar atât de sănătoase. Foamea emoțională, pe de altă parte, este un răspuns la stres care provoacă pofte pentru diferite tipuri de alimente. Acest tip de foame nu este la fel de ușor de oprit și duce la mâncat excesiv, ceea ce de obicei te face să te simți vinovat. Foamea de plictiseală, situație în care nu apare senzație de foame, ci mâncăm doar din plictiseală, eventual chiar în timp ce ne uităm la televizor sau pierdem vremea pe net, se încadrează în categoria mâncat pe fond emoțional. Stresul și plictiseala se potrivesc de minune, mai ales atunci când eviți o sarcină care ți se pare dificilă sau ai o problemă pe care nu vrei să o abordezi. Hai să vedem ce spune știința despre mâncatul din plictiseală. Există multe motive pentru care vei vedea lumina frigiderului de fiecare dată când te simți un pic neliniștit. Studiile sugerează că sunt situații în care mâncăm pentru a scăpa de tensiuni și de mustrările de conștiință. Plictiseala induce creșterea aportului alimentar în încercarea de a distrage atenția de la experiențe neplăcute, în special în rândul persoanelor care au tendința să se autoanalizeze excesiv. Aceste studii au analizat modul cum obiceiurile alimentare sunt afectate de plictiseală și au constatat că în situațiile în care gradul de plictiseală este crescut, există tendința de a mânca mai mult, mai consistent și cu mai multe gustări sau rânțăieli. Nu totdeauna alegerile alimentare sunt proaste, însă există tentația de a recurge mai frecvent la alimente considerate nesănătoase. Pe de altă parte, alegerea și prepararea unor rețete sănătoase poate să reducă nivelul de plictiseală. Potrivit cercetărilor, dopamina joacă un rol important în paradigma foame-plictiseală. Dopamina este un neurotransmițător cu importanță crucială pentru nivelurile noastre de motivație. Dopamina este prezentă în timpul sexului, când ne îndrăgostim și atunci când satisfacem o dependență. Oamenii care au niveluri naturale mai scăzute de dopamină sunt mai predispuși să caute și să devină dependenți de substanțe producătoare de dopamină sau de activități precum consumul de alcool, consumul de droguri sau jocurile de noroc. Este foarte posibil ca atunci când suntem plictisiți sau nefericiți, neuronii dopaminergici să fie inactivi. Când mâncăm din cauza plictiseliei, aceasta poate fi un mod de a ne trezi neuronii dopaminergici, astfel încât să ne putem simți din nou entuziasmați. Întrebarea cea mai importantă este ce e de făcut pentru a lupta cu acest fenomen nedorit al mâncatului din plictiseală, care poate să aibă un impact serios asupra greutății și asupra stării de sănătate. Iată în continuare câteva idei practice. Ocupă-ți timpul făcând lucruri distractive. Fie că este vorba de o plimbare sau de altă activitate fizică, de a te implica într-un hobby care îți face plăcere sau de a mai tăia de pe listă ceva necesar să fie făcut, reține că pentru a lupta cu foamea provenită din plictiseală, cel mai bun lucru este să vindești direct plictiseala. Dacă faci ceva pentru a-ți ocupa timpul, chiar și temporar, îți vei scoate ideea de mâncare din cap și te vei concentra asupra altor lucruri până va trece foamea. Bea apă. Deshidratarea și setea sunt confundate foarte frecvent cu foamea. În loc să cauți o pungă cu chipsuri sau alune data viitoare când îți va fi foame, mai întâi bea un pahar mare de apă. Poți să adaugi puțină lămâie sau lime în apă pentru a o face mai interesantă. Nu recurge la sucuri îndulcite din comerț și nici chiar la cele fără zahăr. Mestecă, dar nu aliment. Uneori să te prefaci că mănânci este suficient pentru a satisface nevoia de a mânca, mai ales atunci când nu ți este foame. Și în acest sens, guma de mestecat este un locuitor excelent pentru consumul de alimente. O altă idee ca să-ți ții gura ocupată este să vorbești cu cineva. Conversațiile reprezintă o modalitate excelentă de a-ți distrage mintea de la mâncare atunci când nu ți este foame. Fă activitate fizică. Ca să-ți crești nivelul de dopamină, ai la îndemână o soluție sigură, sportul. Exercițiile fizice trimit o grămadă de dopamină în întregul sistem și sunt mult mai benefice pentru corp decât ronțitul de covrigei.
Nu contează prea mult ce fel de activitate fizică alegi să faci, efectul este același. Verifică dacă într-adevăr îți este foame. Așteaptă 30-60 de minute pentru a stabili dacă ceea ce simți este foame din cauza plictiselii sau foame reală. Uneori este greu să faci diferența. Adevărata foame crește treptat și rămâne acolo până când mănânci, însă foamea emoțională sau de plictiseală se va estompa pe măsură ce mintea ta devine ocupată cu alte lucruri. Sper că ți-au fost de folos aceste informații și de acum vei ști ce să faci ca să lupți cu foamea din plictiseală. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit pentru că aici găsești o mulțime de clipuri care în mod sigur îți vor alunga plictiseala.